Porțile fabricii de automobile se deschid și pentru prima dată iese la lumină un vehicul pe care nimeni din afara acelor ziduri nu îl cunoaște încă. 4 roți, caroserie din oțel, coviltir din prelată întinsă pe o structură metalică, motor modest, tracțiune integrală, nimic spectaculos la prima vedere, dar acest vehicul urmează să străbată întreaga lume. Se numește Gaz 69 și în următoarele 2 decenii va transporta soldați, comandanți, cercetași și artileriști prin fiecare colț al Uniunii Sovietice și în cel puțin 56 de țări. Se vor fabrica peste 600.000 de unități. Va servi în războaie care nu au un nume oficial, în deșerturi, în permafrost, în junglele din America Centrală și în stepele din Asia Centrală. Dar pentru a înțelege cum a ajuns să existe, trebuie să ne întoarcem cu 12 ani în urmă la o fotografie alb-negru de pe o masă de lucru din Moscova. Martie 1941. Uniunea Sovietică nu este încă în război și deși mulți din statul major știu că acest lucru se va întâmpla curând. Printre documentele care circulă prin birourile Armatei Roșii se află ceva neobișnuit. Imagini ale unui vehicul american. Bantam BRC. Unul dintre primele prototipuri a ceea ce lumea avea să cunoască sub numele de Jeep. Inginerii sovietici studiază acele fotografii cu mare atenție. Înțeleg ce văd și înțeleg că Armata Roșie nu are nimic asemănător. 3 luni mai târziu, pe 22 iunie 1941, operațiunea Barbarossa schimbă totul. 3 milioane de soldați germani trec granița, 3600 de tancuri, aproape 2700 de avioane. Cea mai mare invazie terestră din istorie. Primele săptămâni sunt un dezastru. Armate întregi sunt încercuite. Teritoriul este pierdut cu o viteză pe care nimeni nu o calculase. În acel moment de haos, Armata Roșie descoperă ceva ce deja bănuia. Are nevoie de mobilitate, nu de tancuri, nu de artilerie, ci de ceva ușor, rapid, capabil să ajungă acolo unde blindatele nu pot. Un vehicul de recunoaștere, o platformă de comandă, un mijloc de transport care să poată ține pasul cu ritmul războiului modern. Americanii îl au, britanicii îl invidiază și prin programul Lend-Lease, semnat de Roosevelt în martie 1941, peste 50.000 de jeepuri vor ajunge pe pământ sovietic în timpul războiului. Willys MB și Ford GPW, 2 vehicule diferite, construite după același plan, produse în serie, fiabile, agile, bine construite. Soldații sovietici le adoră. Direcția este precisă. Frânele funcționează. Motorul pornește când trebuie să pornească. Comparat cu vehiculele sovietice de la acea vreme, Jeepul este o revelație. Iar conducerea sovietică ia notă. Dacă ei pot să o facă, putem și noi. Chiar înainte de începerea invaziei, pe 3 februarie 1941, inginerul Vitali Grahev a primit o comandă care astăzi pare absurdă: să dezvolte un prototip de vehicul ușor cu tracțiune integrală în 50 de zile. 50 de zile pentru a proiecta de la zero un 4x4 militar. 50 de zile în care, dar simultan, țara se pregătea pentru cel mai sângeros război din istoria sa. Grahev a lucrat cu ce avea la îndemână: fotografiile Bantam BRC, componente disponibile de la alte modele Gaz și cunoștințele acumulate din încercările anterioare. Pentru că aceasta nu era prima tentativă sovietică. În 1938, modelul Gaz 61 al inginerului Araskev demonstrase că este posibil să montezi tracțiune integrală pe un vehicul bazat pe sedanul civil M1. S-au fabricat mai puțin de 240 de unități. Dar conceptul funcționa, dar nu și scara de producție. Pe 25 martie 1941, prototipul era gata. S-a numit Gaz R1, cunoscut și sub numele de
razvedchik, adică cercetașul. Testele au început imediat. Vehiculul nu era perfect, dar funcționa, iar în acele circumstanțe asta era suficient. Iunie 1941. Cu forțele germane în plină ofensivă, Gaz 60 și 4 intră în producție. Este bazat pe prototipul lui Gracev, folosește motorul camionului Gaz MM, 4 cilindri, 3,3 litri, 54 de cai putere. Șasiul este o versiune scurtată a lui Gaz 61. Nu mai este timp pentru rafinamente. Războiul nu așteaptă proiecte perfecte. Sunt fabricate 684 de unități între 1941 și vara lui 1942. Apoi, producția se oprește. Nu pentru că vehiculul ar fi dat greș, ci pentru că blindatul BA-64, care folosește același șasiu, are prioritate. Oțelul trebuie să meargă acolo unde este cea mai mare nevoie de el. Iar jeepurile americane continuă să sosească. Însă dezvoltarea nu se oprește. Abia în septembrie 1943 apare Gaz 67, o versiune îmbunătățită cu o corecție fundamentală. Ecartamentul față și spate este lărgit de la 1250 la 1446 de milimetri. Gaz 64 era cunoscut ca fiind instabil pe teren accidentat. 67 rezolvă această problemă. Nu este mai puternic, nu este mai rapid, dar este mai sigur, mai robust, mai apt pentru serviciul real. Gaz 67 se fabrică din 1943 până în 1953, aproape 10 ani, aproximativ 92.800 de unități. Este folosit cot la cot cu jeepurile americane. Iar comparația este mereu în defavoarea sa. Direcția este mai greoaie, frânele răspund mai greu. Calitatea fabricației este inferioară. Orice soldat care a condus ambele vehicule știe acest lucru. Dar Gaz 67 are un avantaj pe care Jeep-ul nu îl poate egala. Este sovietic. Piesele sale se află în depozitele sovietice. Mecanicii săi vorbesc rusa. Când se strică, reparația vine în câteva ore, nu în câteva luni. Iar când războiul se va termina, când Statele Unite nu vor mai fi aliate, acest lucru va conta mai mult decât orice specificație tehnică. 1946. Războiul s-a sfârșit. Uniunea Sovietică este distrusă și epuizată, dar are ceva ce nu avea în 1941. Timp. Și ordinul vine. Dezvoltarea unui succesor definitiv pentru Gaz 67. Cerințele sunt clare. Tracțiune integrală. Capacitate de încărcare de 800 de kilograme. Motorul sedanului civil Gaz M20 Pobeda, același de 2,1 litri și 55 de cai putere, care era deja în producție. Consum mai mic decât al lui 67. Capabil să opereze între minus 40 de grade și plus 50 de grade. Întreaga gamă climatică sovietică. Echipa de proiectare este condusă de Grigori Wasserman la fabrica din Gorki, alături de mulți dintre aceiași ingineri care lucraseră la modelele de război. Cunosc defectele lui Gaz 67. Cunosc plângerile utilizatorilor. De data aceasta nu există grabă. Pot să facă lucrurile cum trebuie. Primele prototipuri apar în 1947 sub numele de lucru Truzhenic, adică muncitorul. Aratestele sunt exhaustive. Șosea, noroi, zăpadă, râuri, pante, șanțuri. Tot ce ar putea întâlni vehiculul în serviciul real. În 1948, noi prototipuri încorporează lecțiile învățate. Designul se maturizează și apoi nimic. Aprobarea pentru producție nu mai vine, nu pentru că vehiculul ar fi eșuat, ci pentru că fabrica este saturată. Pobeda este în producție. Camionul Gaz
51 este în dezvoltare. Gaz 53 își așteaptă rândul. Armata încă mai are chipuri. Gaz 67B continuă să fie fabricat. Urgența nu mai există. Prototipurile dorm în atelier. 1948, 1949, 1950, 1951. La mijlocul anului 1951, Comisia de Stat evaluează în sfârșit vehiculele. Rezultatele sunt bune, performanța este acceptabilă, aprobarea vine, dar producția tot nu începe. Soluția finală este transferul fabricației la uzina din Ulyanovsk, UAZ, o unitate mai mică ce se poate dedica modelului Gaz 69 cu o mai mare eficiență. Planul este trasat. Mai rămâne doar să fie executat. 25 august 1953. În sfârșit. 7 ani de la primul prototip până la primul vehicul de serie. Mai mult timp decât a durat tot al doilea război mondial. Dar rezultatul reflectă acest proces lung și meticulos. Motorul este cel cu 4 cilindri în linie de 2,1 litri de la Pobeda, 55 de cai la 3600 de rotații pe minut. Nu este un motor puternic. Nici nu pretinde să fie. Este economic, fiabil, cunoscut de orice mecanic din Uniunea Sovietică. Transmisia manuală are 3 viteze, cu schimbătorul pe podea. Cutia de transfer cu 2 viteze oferă o treaptă de forță pentru teren dificil și una pentru șosea. Simplu, previzibil, ușor de întreținut. Suspensia folosește arcuri cu foi pe ambele punți, cu axe rigide, mai moi decât cele de pe Gaz 67. Rezultatul este o calitate a rulării vizibil mai bună pentru ocupanți. Nu este un lux, ci o recunoaștere a realității că acest vehicul va fi condus mii de ore pe an. Dimensiunile sunt compacte, 3,85 metri lungime, 1,75 lățime, ampatament de 2,3 metri. Greutate proprie de 1525 de kilograme, gardă la sol de 210 mm, poate traversa vaduri de apă de 60 de centimetri, poate depăși obstacole verticale de 30 de centimetri, poate urca pante de 50 și 8%. Viteza maximă este de 90 de km pe oră. Autonomie de aproximativ 400 de km cu rezervorul de 60 de litri. Se fabrică 2 variante încă de la început. Gaz 69 standard, 2 uși, 8 locuri, caroserie deschisă cu coviltir. Pentru uz militar, recunoaștere, transport de trupe. Și Gaz 69A, 4 uși, 5 locuri, caroserie mai închisă cu portbagaj. Pentru funcționari, cooperative agricole, utilizări civile care necesită ceva mai prezentabil. 2 versiuni ale aceluiași vehicul, pentru 2 lumi diferite care conviețuiesc în aceeași națiune. Gaz 69 înlocuiește treptat modelul Gaz 67 și jeepurile americane. Vehiculele vechi se uzează, cele noi sosesc. La începutul anilor 60, Gaz 69 este 4x4-ul ușor standard în toată armata sovietică. Unitățile de recunoaștere sunt primele care îl primesc. Explorează înaintarea blindatelor, identifică pozițiile inamice, deschid drumurile pe care tancurile le vor urma ulterior. Gaz 69 le oferă mobilitatea de care au nevoie. Rapid, manevrabil, capabil să ajungă acolo unde un vehicul mai mare nu poate. Ofițerii de comandă îl folosesc pentru a se deplasa între poziții. Unitățile radio îl adaptează ca post de comunicații mobil. Infanteria îl folosește pentru transport, legătură, evacuare. Talemii de sarcini mărunte pe care o armată trebuie să le rezolve în fiecare zi. Apoi vin versiunile specializate. 2K, 15 Shmel, 4 rachete antitank montate pe șasiul lui Gaz 69. Ușor, mobil, capabil să distrugă blindate. Gaz 69. DIM, detector de mine,
capabil să localizeze explozibili până la o adâncime de 70 de centimetri. P-125. Alphabet, vehicul de comandă mobil cu sisteme de comunicații pentru coordonarea operațiunilor. Gaz 96 RKHM, echipat pentru detectarea contaminării nucleare și chimice, conceput pentru scenariile câmpului de luptă atomic, pe care planificatorii sovietici le luau foarte în serios în anii 50 și 60. Designul de bază, acel șasiu simplu cu motorul său modest, se dovedește a fi suficient de flexibil pentru a servi unor scopuri foarte diverse. Acest lucru nu este un accident. Este rezultatul a 7 ani de dezvoltare atentă. Succesul lui Gaz 69 nu rămâne doar în interiorul frontierelor sovietice. Țările din pactul de la Varșovia sunt primele care îl primesc: Bulgaria, Cehoslovacia, Germania de Est, Ungaria, Polonia, România. Standardizarea echipamentelor între armatele aliate, piese comune, proceduri comune, logică militară, dar raza sa de acțiune merge mult mai departe. Egipt, Siria, Irak. Indonezia comandă 4400 de unități, Cambodgia, Vietnam, Coreea de Nord, Cuba, Yemen, Somalia. În total, peste 56 de țări operează Gaz 69. Un număr care vorbește despre valoarea vehiculului mai bine decât orice specificație tehnică. Unele țări nu se mulțumesc doar cu importul. România îl fabrică sub licență, mai întâi ca IMS-57 și apoi sub denumirile Muschel M59 și M461. Peste 20 de ani de producție românească a aceluiași design sovietic, cu componente locale, dar cu o filosofie identică. Coreea de Nord obține drepturile de fabricație și produce propria versiune. Înregistrările sunt puține, ca aproape orice legat de acea țară, dar vehiculele apar în fotografiile de la parade și în imaginile din serviciul activ. Și apoi este China. Beijing BG212, dezvoltat în anii 60 cu o influență clară de la Gaz 69, ale cărui componente au fost parțial copiate sau adaptate direct. A intrat în producție în 1965. A continuat să fie fabricat până în 2019, peste 50 de ani, milioane de unități. Pe cea mai lungă perioadă de producție a oricărui derivat din Gaz 69 și dovada definitivă că designul de bază avea o robustețe pe care creatorii săi probabil nici nu și-au imaginat-o. În 1955, producția lui Gaz 69 este transferată oficial la uzina de automobile din Ulyanovsk, UAZ. Gorki a fabricat primele unități, a stabilit procesul, a rezolvat problemele inițiale. Acum UAZ va prelua ștafeta pentru următorii 17 ani. Tehnic, vehiculul fabricat la Ulyanovsk ar trebui să se numească UAZ 69. Însă nimeni nu îl numește așa. Numele GAZ 69 rămâne. Ca și în cazul mărcilor Kleenex sau Xerox, numele original devine denumirea generică a produsului. Gaz 69 este Gaz 69, indiferent cine îl fabrică. Soldații îi dau porecle. Gazic, micul gaz, alintat, familiar. Sau Coziol, capra, din cauza modului în care urcă, din cauza modului în care se cațără pe unde n-ar trebui, din cauza modului în care apare în locuri unde niciun vehicul nu ar avea ce căuta. Numele se prinde pentru că descrie ceva real. În 1970 apare Gaz 6968, o versiune îmbunătățită cu punți luate de la UAZ 452, populara dubă Bukhanka. Componente mai rezistente, fiabilitate sporită, o soluție la problemele de uzură identificate după ani de serviciu. Îmbunătățiri incrementale, fără revoluții. Stilul sovietic de dezvoltare. Repară ce nu merge, nu ce funcționează.
1972. Ce după 19 ani și peste 600.000 de unități, producția lui Gaz 69 se încheie. Înlocuitorul său este UAZ 469, dezvoltat de aceeași echipă, în aceeași fabrică, cu aceeași filosofie. Mai puternic, mai modern, mai capabil în diverse aspecte. Evoluție, nu revoluție. Gaz 69 este retras treptat către unitățile de rezervă. Unele ajung în depozite, altele în muzee. Noua generație preia ștafeta, dar moștenirea nu dispare. Din UAZ 460 și nou a apărut UAZ 3151. De acolo, UAZ Hunter, pe care se fabrică și astăzi. O linie directă, neîntreruptă, de la primele prototipuri ale lui Grașev din 1941 până la vehiculele care ies din Ulianovsk în 2025. Gaz 69 se află în ADN-ul tuturor acestora. În 2023, soldații ucraineni au găsit în regiunea Donetsk un Gaz 69A din anii 50. Abandonat în vreun garaj sau depozit timp de decenii. L-au reparat. L-au pus în funcțiune. Cu peste 70 de ani la bord, vehiculul a funcționat din nou. Nu este singurul caz. Colecționari din toată Europa de Est, din Rusia, din țările Baltice, caută unități în diverse stări de degradare. Le restaurează cu piese de la alte Gaz 69 dezmembrate, de la Mușcel M460 și 1 românești sau Beja 212 chinezești. Orice se potrivește, orice funcționează. Obiectivul este de a păstra ceva ce spune mai multe despre ingineria sovietică postbelică decât orice manual tehnic. Muzee din mai multe țări păstrează exemplare. Fiecare este o capsulă a timpului. Un obiect fizic care face legătura directă cu deceniile în care războiul rece definea lumea. Iar în cultura populară, Gaz 69 a găsit o permanență stranie. Apare în cinema, în seriale, în jocuri video plasate în era sovietică. Silueta sa este recunoscută instantaneu de oricine a văzut vreodată imagini din acea perioadă. Coviltirul de pânză, proporțiile scurte, formele colțuroase. Chiar și cei care nu îi știu numele știu că aparține acelei lumi. Ora filmul Indiana Jones și Regatul Craniului de Cristal a inclus un Gaz 69 într-una dintre scenele de urmărire. Forțe sovietice, mobilitate sovietică, vehiculul făcând exact ceea ce a fost proiectat să facă, să se miște rapid pe oriunde. Există o fotografie din anii 60 care rezumă bine ce a însemnat Gaz 69. Un grup de recruți sovietici lângă unul dintre aceste vehicule, undeva în Uniunea Sovietică. Tineri, probabil îndeplinindu-și cei 2 ani de serviciu obligatoriu. Pozând cu naturalețe, fără solemnitate. Gazicul este unealta lor de lucru, nu un simbol. Pentru ei, vehiculul este pur și simplu vehiculul. Pornește aproape de fiecare dată. Merge unde este nevoie. Se mai strică din când în când. Se repară cu unelte de bază și răbdare. Nu este nimic epic în asta. Doar muncă. Și totuși, acel obiect cotidian reprezintă ceva ce nu era evident la momentul respectiv. Reprezintă finalul unui proces care a început cu fotografiile unui vehicul american pe o masă, în 1941. Reprezenta decizia de a nu depinde de tehnologie străină. Reprezenta ani de prototipuri respinse, de fabrici ocupate cu alte priorități, de comisii care aprobau, dar nu executau. Când, în final, iese de pe linia de montaj în 1953, Gaz 69 nu este cel mai bun 4x4 din lume. Nu este la fel de bun ca Jeepul care l-a inspirat. Frânele sale sunt mai slabe, motorul său mai puțin modern, finisajul său mai grosolan. Toate acestea sunt adevărate. Dar este sovietic, complet sovietic, proiectat, fabricat, întreținut și operat fără a depinde de nimeni altcineva. Iar acest lucru, în contextul războiului rece, într-o țară care văzuse cu ochii ei
Ce însemna să depinzi de aliați care puteau înceta să mai fie astfel. Valora mai mult decât orice rafinament tehnic. Peste 600.000 de unități, 19 ani de producție, 40 de ani de serviciu activ, 56 de țări și o linie genealogică ce ajunge până astăzi. Gaz 69. Gazic Ul. Capra nu a fost cel mai bun. Poate a fost atât suficient. Iar în multe contexte, să fii suficient pentru suficient de mult timp este exact ceea ce înseamnă să contezi.